Sunt un tip rușinos. Așa se dea. Din burta mamei eram rușinos și, și când am ieșit, am ieșit cu rușine. Că normal, stăteam în burta lui mama așa și într-o zi am auzit pe unul. Eram mic, dar nu eram prost. Îți dai seama, am auzit pe unul afară, că s-auzea foarte încet, zicea: s-a rupt apă! Hei, ne-a, ce l-am crezut? Cum să rupi apă? Să rupi o cârpă, nu? Cum să rupi apă? Nu te duci la restaurant, zici, rupem și mie două pahare de vin. N-ai cum, mă rog, și m-am întors cu capul jos, fără voia mea, și am început să ies pe un fel de tunel așa, și eu ieșeam, n-aveam cum că alunecam, am încercat să mă țin, dar nu, și ieșeam, și vă jur, am văzut luminița de la capătul tunelului. Da. Așa o chema pe moașă, luminița. Stătea în capătul tunelului. După aia am crescut tot așa un copil, am fost cu minte, mama mă bătea într-una pentru că eram prea cu minte. Mă bătea să văd dacă mișcă, adică, știi? Și eu rușinos așa, mi-a plăcut mie, mama tot, hai bă, bag de, hai că trebuie să pleci de acasă, mai în soarte și tu mai, te însoi așa, una, două, gata mă, soră. Toarea asta e o chestie, am vorbit o dată cu una, să, nu avea respirat, să, rumina. Ce vreți dumneavoastră? Să vă pup, eu vă pup. Mama mi-a zis că să nu fiu singur și dacă vreți să ne cuplăm singurătățile. Ea s-a uitat la mine, a zis: măi, dar cum a făcut cu mâna? Vai ce mi-a plăcut! Am zis: dă-ți gurița de două. M-a întrebat: tu ce operațiune? Că avea un ruj rebel, că cred că avea rujul scârbă de buzele aici, ceva, nu știu, avea o chestie. Ce operații unii cunoști? Zic că știu operația de adunare, știu operația de împărțire, știu operația de scădere. Ea zice: dar operația de înmulțire, o știi? Operația de înmulțire? Nu, că nu mi-a zis tata. Atunci îmi pare rău. Și a plecat așa, că i-a zis: Duduie, haideți măcar să extragem rădăcina pătrată, dacă vreți. Că avea un cap mai mare, cap pătrat, așa zic: măi, ce rădăcină să extrag? Mi-a zis: băi, radical lăbărțat ce ești, uite... Nu. Dar a auzit unul care era lângă noi, a auzit discuția și mi-a și zis: Moșă, te-am ascultat ce vorbeai cu pesa. Moșă, dacă vrei să ai succes la agățat, Moșă, este treaba simplă. În primul rând, Moșo, nu te duci acolo unde există o singură tipă, ci unde există, Moșo, grup. Ca să ai de unde alegi, Moșo. M-a impresionat cum făcea... Vai, ce-mi plăcea mersul ăsta care l-avea. Zic, domnul... Învățați-mă și pe mine cum să... Moșo, suflă. Asta e. N-ai suflat destul de bine. Fiane, Moșo, problema este simplă. În momentul în care
În momentul în care ai ajuns în fața unui grup, te uiți la ele, primul rând să-ți tragi un mers special. Mersul trebuie să fie de aici, din partea de jos, că de-aia avem noi bărbații pantaloni, că nu știm ce mișcări facem înăuntru, știi, adică sus să vadă. De-aia fetele au fustă scurtă, că vezi tot, dar la noi bărbați să vede ce avem, înțelegi? Și mișcarea este așa. Uite aici, auzi. Uite aici. Să vadă fata, știi că e pasiune. Și te duci, moșo, defilezi prin fața lor. Și faci așa. În timpul ăsta ele fierb. O să auzi pe una. Asta a dat în clocot. Te duci la ea, ridici capacul și începi cu zarzavatul, mărunt, mărunt. O vrăjești, bagi zarzavat, mult, mult, mult. Și după aceea ai cucerit-o, moșu, înțelegi? Eu zic, da, dar spuneți-mi unde găsesc eu oalele astea, cratițile astea, unde se găsesc? Moșu, dar nu știi chiar nimic? Astea se găsesc la discotecă și la cinema. Și m-am dus la discotecă. Prima oră în viață. Era o ușă și dincolo de ușă, întuneric. Că n-am știut dacă am intrat sau am ieșit. Stăteam în pragul ușii, mi-a zis pragul. Te fac. Ha, hotărăște, nu te lăbăța. Ha. Încheie-te la pantaloni. Oh. A fost o mână în spate care m-a împins. Ca un elan. M-a împins. Du-te, bă! Și m-am dus. Și a venit o dată în fața mea. Fum, dar un fum din ăla. Că am și zis, să chemăm pompierii, să chemăm pompierii. Și mâna mi-a zis, încearcă. Și n-am mai chemat pompierii. Erau așa niște... Era o, cred că era muzică, ziceau că e muzică, dar o chestie, am crezut că sunt în inimă, în interiorul inimii, știi? Și niște râme erau, sau te făceau ca râme, măi, da, să vezi cum se mișcau și ce era, nu știam ce e acolo. Am avut impresia că sunt ăștia bolnavi cu discopatie, dischinezie, bolnav cu discurile. Păi cine intră în discotecă? Sănătoși? Dai seama, normal, nu? Și am văzut așa un rând de ceainice, oale, crătiți și m-am dus cu mersul care m-a învățat moșul. Acum care îl pun în față? Și a rămas așa. Și am auzit o voce, că nu puteam, nu știam ce se întâmplă, că era întuneric. Mi-a zis, scoate-mi degetul din nas, nesimțitul. Scuze. Era ibricul cu ciocul cam lung. Pe cine să invit, că nu făcea niciuna. Am făcut eu. Și s-a ridicat una. Ea crezut că am invitat-o la dans. Măi, s-a ridicat. I-am zis, atenție, tavanul! Noroc că era luminator. Altfel, Juliata Vanu, da. Acum dacă am început, zic că
O să dansăm când am încotro. Dumneavoastră îmi spuneți ce se întâmplă pe sus și eu vă povestesc ce se întâmplă printre picioare, bine? Și a s-a uitat așa la mine, a zis: de ce? De aia, că dansați? S-a uitat lungă la mine, zice: nu dansez cu copil. Mă scuzați, n-am știut că sunteți însărcinată. Și am plecat de acolo. În al doilea loc. Care e la al doilea loc? Cinema. M-am dus la cinema. Am luat bilet și am vrut să intru. Și când să intru, am auzit din sală. S-auzea: aia, soyo. Film japonez. Aia, soyo. Aia, soyo. Și uau. Zic: doamna de la bilete, la fiecare spectator ați dat câte o mână de prune, că ia uite cum fac. Ce film rulează? Crampele? Ce film rulează? Că e jale ce e în sala asta. Și eu, de la capul meu, m-am dus repede, am luat de la un chioș de ziare niște ziare și am intrat în sală. Luați de aici, hai, luați de aici, hai băieți, hai că e gratis, luați băieți, hai băieți. Și am auzit pe unul: ăi, chioșcu, mută-ți imaginea că te mut eu cu una acum. Mă scuzați. Și unul de la circulație: băi, te-ai trage una în farul ăla din dreapta, nu mai vezi. Și atunci am înțeles că trebuie să mă așez. Și am dat să mă așez. E, la cinema, scaunele nu sunt ca normale. Au mâneri. E mâneri, scaun, mâneri. Și eu eram aici, știi? Și m-am dus să mă așez pe scaun și el a zis: stai, măi! Și a trebuit să mă așez. Am luat o mânere între mânere. Piciorul ăsta mi l-au pus trei înapoi. Eram amortit. M-am rezemat cu capul de una care mi-a zis: scoate ochii, ți-i fac popcorn. Aole, nici aici. Eu n-am, asta e. N-am noroc la fel. Nu. I-am spus și lui tată: tată, n-am noroc. Dacă n-am noroc, o să rămân băia mare și cu asta, asta nu mă mai tot trimit. Ce tot cinematografie, discoteci și nu mă pricep. A zis tată: ei, o fată, bă, să cucerești și bă, dacă îi faci curte, bă. Și m-a alintat: tembelule. Nu că ăsta e numele meu, mijlociu de pe buletin. Pe buletin l-am, dar nimeni nu îi vine să spună, că e ca și cum și-ar spune lui. Și atunci, când a zis tata curte, m-am dus, m-am plutat de bani, bani mulți. Am luat vreo 10 camioane de molos, de cremiz, am luat marmătură de fer, am luat tencuială și am făcut, mi-a plăcut una, de la etajul 4 la un bloc, am făcut o curte și un gard înalt în jurul blocului. N-a mai ieșit unul, n-a mai intrat unul. Dom'le, făcută bine, adică curte, nu mă joc. Așteptam, mă gândeam, măi, am uitat ceva, nu știam ce am uitat. Măi, ce am uitat. Și după două zile, un steag alb, la capăt de gard, așa. Zic: eu, îmi dau fata. Și aud: suntem asociația de proprietari a blocului. Te rugăm să ne spui unde ai făcut ușa de ieșire. De două zile nu iese nimeni. I-am spus lui tata: tata, nu merge nici asta. Tata a zis: băi, deci tembel e prea puțin pentru tine.
Mă, băiatul, cum să-ți explic așa înainte să te iau la palme? Mă, vezi-o, trebuie să ai momeală, mă. E ca la pescuit, măi. Cu momeală, mă, atragi fetele. Uă! M-am dus acasă, am făcut 4 mâini de mămăligă, am stat o săptămână în parc, am cules reme și pe stradă, la fete. Ia lua, duduie, hai, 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 hai. Dacă nu vă place mămăliga, am râm. Ia, ia, hai, haide. Dar ce bătaie am luat? Ceau, domnule, a spus, tata, mă bat pentru a râmă, chiar așa, așa foame au. S-au bătut pe mămăliga mea. M-au și bătut cu ea, a zis chiar culmea. A zis tata, băi, nu așa, băi. E o metaforă, mă. Une, măi. Măi. Băi, uite cum e, deci, metafora, ce spun eu ție, mă, metafora? Momeala sunt banii, băi. Vine pe ștoaica? A văzut banii? Și tu cu lanseta. Uita. Și astăzi bate și tu. O mai lași, iar o tragi, iar o mai lași, iar o tragi. Ai înțeles? Și pregăteau bănuții. Trebuie să muncești, să aduni, să... Da, e complicat, complicat. No. Mă gândeam, mergeam pe treabă, mă gândeam. Mă, cum pot eu să fac rost de bani? Cum pot eu să fac? Și văd o fetiță pe stradă. Drăguță, stătea, uite așa, pe bordură. Măi, atât de frumos cânta. Foie verde. Flor de stâncă, măi, mă. Foie verde. Flor de stâncă, măi, mă. Mi-a fost milă de ea. Mi-a fost milă de ea. Da, mi-a fost milă, am dus-o acasă. Dă-te, ai de la mine. Am spălat-o, am îmbrăcat-o, a stat cu mine în casă, 2 zile. Știi cum să mișca prin casă? Te era drag să o fi văzut cum umbla? Și tot timpul cânta. Foie verde, flor de stâncă, mare verde, flor de stâncă, mare. După 2 zile a plecat. A luat ce a vrut ea de acolo și a plecat. Nu m-a deranjat. Nu. Dar, o zi după plecarea ei, am găsit rima. Foie verde, flor de stâncă, măi, măi, aoleu, ce mă mănâncă, măi, măi. I-am zis, tata, zi-mi, dragostea asta umblă pe tine? Că la mine dragostea deja a ieșit afară, vrea să plece de mine. Mi-a zis tata, măi, ai încercat cu momeala? Dar n-am bani. Ia de aici și lasă-mă. Băi, lasă-mă. Și-a plecat tata. Am luat momeala, aveam bănuțul. Și am văzut pe una. Zic că... Și ia după mine, ia după mine. Dar eu... Și am ajuns în casă la mine, am pus momeala pe noptieră și așteptam. Ea a luat momeala, a pus-o în poșetă la ea, că eu n-am poșetă. Și a coborât scările, a urcat într-un taxi și a plecat. Nu mi-a spus cum vă cheamă. Nu mi-a spus cum te cheamă. Ea zice Matilda. Oh.
Matilda, mi-ai luat momeala. Stai că nu pot să te lansetez. Unde pleci? Nu să pleacă acum, mai stai puțin. Unde pleci? Lasă-mă. Îl întreb pe taximetrist. Unde o duci, domnule? Venezuela. Ai, las! Matilda! Matilda! Matilda mea usa banii și e în Venezuela. O, Matilda, Matilda! Hei, Matilda, Matilda! O, Matilda, Matilda mea usa banii și e în Venezuela. O, Matilda, ce fată frumoasă mai era! Uite așa ea se mișca! O, Matilda, ochii ca mura, cura ca șura! Matilda! Matilda! Varianta pentru turiștii străini. She take me money and run Venezuela. Ma, Matilda, Matilda! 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 She take me money and run Venezuela. Am întrebat pe unul, domnul, nu vă supărați, nu știți pe unde-i Venezuela? Ăla s-a scărpinat în cap până a dat toată mătreața la mine pe haine. Venezuela. Venezuela. Pe lângă Caracal. Am luat două bilete dus. Condus să mă duc și condus să mă întorc. Am ajuns în gară la Caracal. Am ajuns în gara. O întreb, doamna, nu vă supărați, e la una acolo. Nu vă supărați, e pe aici cumva Venezuela? Ea se uită la mine și zice, stai, nu te miști. L-a chemat pe toți colegii ei, mă, nu cumva ăsta e ultimul care s-a răsturnat din căruța aia? La noi, în Caracal, nu fi ăsta? A, deci a plecat Matilda cu căruța? Aha! Matilda! Matilda! Matilda mea umflat banii și e în Venezuela. O, Matilda, Matilda! Matilda! Matilda mea umflat banii și e în Venezuela. Matilda! O, Matilda, Matilda! Matilda mea umflat banii și e în Venezuela. Acum respiră, că n-am început să plâng. Știi cât am suferit? Să nu te mă, că t-ai lăsat să pleci. Pleacă-te de așa. Știi cât am suferit? 2 ore, n-am putut mai mult. După 2 ore m-am gândit, măi, eu adică nu pot să găsesc eu o altă fetiță? Ha? Am ieșit din bloc, am urcat scara, că eu stau la subsol. Adică la subsol, dar nu e bloc, știi? E subsol, atât. Blocul nu-i făcut, e un subsol. Și am o scară care o iau cu mine ca să o urc și ca să o cobor. Am urcat scara și am ajuns în parc. Și era o alee, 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 din asta. O alee nu mică, nici mare. Erau mai multe alei într-o alee. Și pe o băncuță, o drăguță. Băi, cu o fustă scurtă... Ca un rid, așa, știi, era... Zică... A, nu vă ia frigul? Nu vă apucă frigul? Ea zice, să ridică picioare așa, de mea te arăți. Băi, ce ridicare ați avut? S-a ridicat și fusta cu ea, aia e culmea, știi?
Dar s-a ridicat toată fustul, că nu auzea, vai de mine, zic, ne vede cineva, vai de mine, eu o iau, vai de mine. Dumneavoastră nu știți cum să mergeți? Nu știți că trebuie să lăsați, că intră vântul și vă rog? cum vă numiți? Ea zice, Angelina. Angelina, păi ia luați-mă de mână, hai să vă învăț eu, luați-mă de mână. Hai că vă învăț eu cum să... Ia, luați-mă de mână, am zis.